mișcat, l-ați zis un pic. Dar... Da, și ce ți aduce bun asta când ești în training? Adică ce... Mă simt mai bine. Și stai și te uiți, zici, băi, oare la ce s-a gândit când a făcut asta? Cum da, să stai da, în fața crezi de telefonului și să faci așa? Dă-i tu click, click. Pe ce? Ah. Te rog? Ah, nu. Cum să nu? Nu se poate să fie atât de... Nu se poate să faci asta într-o emisiune TV în care m-ai invitat. Nu pare rău, nu plec. Nu poți să nu pleci. Nu poți să faci așa nu ceva. Bine ați venit, doamnelor și domnilor! Eu sunt Daraciul dumneavoastră preferat și astăzi facem episodul cu numărul 39 din Trending Review. Doar aici pe protvplus.ro. Despre YouTube nu avem prea multe de spus pentru că toate locurile sunt ocupate în trending de chestii pe care le-am mai văzut până acum sau de conținut asemănător cu cel de până acum, care real nu este de văzut sau de ascultat, dar un lucru mișto legat de YouTube este faptul că a lansat în momentul ăsta un fel de Instagram Reels sau TikTok, doar că made by Google și varianta asta este momentan, cel puțin, disponibilă doar în India. Clipuri de 15 secunde, o grămadă de efecte, o librărie plină de muzică, tot ce ai nevoie ca să faci un clip mișto. Acum, să vedem dacă o să-l depășească pe tăticul TikTok, pentru că, na, există șanse, sau măcar să regaleze, dar din punctul meu de vedere, nu cred că o să reușească, dar rămâne să vedem. Pe partea vieții noastre de zi cu zi, metroul drumul Taberei este noua știre. Metroul drumul Taberei a fost în sfârșit finalizat, dar despre această realizare supremă, despre YouTube Trending și despre serialul Vlad, invitatul nostru de astăzi, Marius Manole. Bine ai venit, Marius! Gata? Da, așa a început de fiecare dată, începe brusc. Bine v-am găsit, uite, sunt sara inima din piept. Păi, dacă... Trebuie să aveți grijă la sănătatea invitațiilor, când avem... chemați aici să chemați cu analize. Avem grijă, un singur lucru avem de care sunt mândru, avem o lampă din aia UV pe care o punem între invitați. Aveți, da? Da, e nici nu pot. Și aia o să ne curăță. Du. De pe fața pământului. După. Păi după. Noi și ochelari. Am pregătit nu niște întrebări de fapt, sunt mai mult un fel de joculețe. Cultura generală să-mi dați, că acolo sunt foarte tare. Triviador jucăm după. Doamne ferește, așa. Sau conquistador sau ce jocuri se mai joc după. Triviador, da. Am un curios adevăr că ai văzut că intro-urile mele sunt destul de bruște sau ciudate. Sau deloc. Sau deloc. Sunt curios, ca joculeț de fapt, ce variante de intro ai mai auzit până acum? Dăm trei intro-uri pe care să le folosesc eu în viitor. Nu am decât de alea false. De alea false, perfect. Bună, sunt așa și... Marius Manole din Triviador. Sunt Marius Manole de așa și suntem la emisiunea Trading Review cu... Deci asta e falsul lui, pe care nu a suportat niciodată, că eu am lucrat la radio o perioadă și la radio emisiunile mele cu așa începeau neața. O, Doamne. Deci niciodată n-am avut. Față. Da, n-am avut niciodată așa. Intro. Mai sunt și alea. Sunteți gata să vă distrați? Sunteți gata să avem cel mai tare invitat în seara asta? Stați cu noi! Fac și într-o zi. Așa? Asta e tot de la radio? Nu, de până le-am auzit. Că la mine, eu când mă duc în emisiune, nimeni nu face un intro. Intro-urile la mine când mă duc în emisiune sunt așa. Bună ziua! Suntem calme. La emisiune. Da, suntem la emisiune de muzică ușoară și l-avem invitat în această zi pe actorul Marius Manole. Asta e al doilea. A fost trei. Și cu ăla urlatul. Și cu două s-au fost amândouă. Eu am unul singur, e cu urlat și atât. Cum e? Bine ați venit, doamnelor și domnilor, și ăsta-l folosesc de fiecare. Oh, doamne. Și trebuie să-l țin minte mereu, e foarte complicat. Bine ați venit, doamnelor și domnilor, la Trending Review. Tot aici pe plătă de pus. Să nu uităm. Da. În primul rând vreau să te felicit pentru rolul din Vlad. Da. Procuror. Încă nu l-ați văzut. Nu l-am văzut, dar am văzut niște știri. Ai văzut? Știri. Am crezut că ai văzut ceva. N-am fost indoors, n-am fost în spatele camerei. Dar tu ai fost și sunt curios o părere. Așa dinainte să apară filmările, înainte să apară o părere. Păi, părerea a fost o surpriză că sunt în Vlad. Așa, m-am bucurat că sunt în Vlad pentru că am prieteni și colegi foarte buni acolo, foarte, foarte buni. O super echipă profesionistă, asta m-a șocat prima dată, după prima zi de filmare. Da. Păi, na, nu toate echipele sunt așa și... Asta tu să-mi spui. Nu spun eu că nu sunt așa. Oamenii știu foarte bine ce fac și cel mai tare era cineva care tot timpul avea grijă unde stai. Și vrei un scaun? Tot timpul. Nu, mulțumesc, stau și în picioare. Omul cu scaun. După aia, ce să zic, mi-a fost foarte greu, că eu nu am
n-am jucat mult, n-am făcut multă televiziune și îți dai seama, în artea, toți ăștia sunt super versați acolo, sunt la ei acasă. Potriviți. Potriviți, sunt, mamă și nepotrivit dacă ești, tot te obișnuiești, adică în trei sezoane, până la urmă, n-ai cum. Dar ei sunt toți potriviți și erau foarte așa și eram undeva mic acolo și na. Am avut chiar așa mic. 1,69. 1,70. Lasă, mic, că am avut și o problemă din astea în școală, dar nu... Eu am și acum, vezi, nu le-am depășit. Nu, n-am glumesc. Dar și am avut emoții mari, mai ales la prima scenă pe care am avut-o cu Adil, care de fapt încheie sezonul 3. Ce să zic, îmi bătea inima, cred că s-auzea la valieră. Cred că s-auzea... N-ai zice că sunt un om emotiv. Parcă da, parcă nu... Exagerează, îți bate joc. Ai putea să le scrii singur în câteva cuvinte, ca după să-ți mai pun o întrebare. Imediat să mă descriu singur? Da. Așa, cu inima în mână, care face bum-bum-bum-bum. Bă, n-avem noi la variere acum. Sunt foarte emotiv. În contrar așteptărilor și contrar aparențelor, sunt foarte emotiv. Nu sunt deloc sigur pe mine niciodată, dar niciodată. Nici dacă am pornit filmarea în momentul ăsta. Mă rog, contrar că e ca să nu facem două. Te rog, mult, te rog frumos, în suflet. Poți să verifici, să verifice cineva. Băieții de la cameră. Toți băieții din spate, toți. Toată echipa, vă rugăm frumos, verificați. Mulțumim. Așa, da? S-a făcut, mulțumim. Așa... Să găi cineva pe schel acolo, când îți spune ceva. Sunt muncitor, da, să nu cânta. Sunt muncitor, sunt foarte muncitor și conștiincios, nu mint mult. Sunt cinstit. Aflăm în curând, da? Sunt cinstit cât de cât. Nu știu, eu zic că am toate calitățile unui om cu care poți să trăiești liniștit. Dar, pe lângă toate calitățile astea frumoase... Sunt și defectele, sigur că da. Din exterior, dacă ar fi cineva în sala asta mare din față, da. Care se uită la interviu. Da. Cum te-ar descrie persoana în momentul ăsta? Bar, n-am, ar trebui să întreb pe cineva, nu știu. N-ai trebuit în viața ta, imposibil. N-ai auzit o părere din exterior. Băi, da, părere din exterior, da, m-am auzit. Că par foarte relaxat, că par foarte sigur. Eu și acum am emoții. Suntem doi, așa. Da, deci nu e că... Dar în afară simt că pare, dacă cum ar veni aici să vin, să începe să-mi tremure mâna, să dau dâncană pe mine, să... Dar na, asta e școala pe care am făcut-o, să ne abținem. Așa că sunt un om care par atent, adică sunt atent la ce se întâmplă în jurul meu, dar de multe ori doar par atent. Că par un om foarte afectuos, nu sunt. Că par un om foarte, cum se cheamă, empatic. Iarăși nu sunt decât în anumite momente, nu sunt empatic cu timpul. Cred că așa m-ar descrie cineva, nu știu. Urățel spre frumos. Nu știu dacă... Sunt la limita, adică sunt exact la limita. Nu știu, dacă te uiți, bă, el are ceva, dar nu-mi dau seama, știi? Crede-mă, când te descriu, mă descriu și pe mine un pic la multe păi, de față. Păi, de-aia ne adunăm aici la emisiune, ca să n-am, că suntem... Da, ca să ne plângem. Ca să ne plângem, ca să vadă lumea că... Nu, dacă că sunt o groază oameni care au problemele astea, adică sunt puțini adinarte în lume. Mi-aș dori să fie mai puțin. Nu în lume, în București, sunt puțini adinarte. Să fie mai puțin. Mi-aș dori să nu fie deloc. Să nu fie deloc, efectiv. Să fie deloc, dacă se poate să fie deloc, da. Nu cred. Să nasc din ce mai mult frumos, ce ne facem? Nu știu că să nasc din ce mai mult frumos, dar aia ies în evidență. Ies în evidență, pe urmă, dar nu iese și noi. Pe am mai ieșit și noi, numai că... Noi trebuie să facem lucruri ca să ieșim. Adică noi da, asta e nașpa, vezi, de lene mi-aș dori să fiu frumos. Da. Eu cred că nici nu mă duc. Sincer, nu cred. Așteptările sunt tot foarte mari. Imaginez, stau în casă foarte trist. Nu zi așa, că să-ți dai seama că au și ăștia oameni care se îndrăgostesc de ei, îi agresează. Da, n-am pățit. Păi n-aveam nici eu, de unde să pățim noi. Nu, dar zic ei. Chiar cred că nu e. Plus că toată lumea zice, aia e frumos, lasă-l că n-are cum. Nu, dar poate să fie și prost, dacă e frumos. Nu te-ar deranja. Cred că m-ar deranja. Te-ar deranja. Nu, și eu cred că chiar nu cred că au o viață. Au și ei probleme. Fiecare om are probleme, depinde. Dacă tot vorbeam de actorie. Da. Când eram mic. Apoi cum ai fost la un moment dat. Bine, că nu am rămas mici. Așa, exact. Noi n-am depășit etapa. Când eram mic, sunt mic. Ai spus că ai fost cu aparatul de gât și la un moment dat ai ajuns să fii actor din întâmplare sau în fine pe obligate. Pentru că profesorul a împărțit clasa și ai jumatea asta la foto. Fotografie, jumatea asta la teatru. Da. O poveste asemănătoare am avut și eu. Doar că diferența a fost că eu nu m-am potrivit la actorie. Și mai mult de atât, am încercat la serbarea aia de final de an să joc un rol. Și nu știu ce scenetă era, dar țin minte că era o vulpe neapărat, era un urs, nu era ursul păcălit de vulpe, dar era o combinație și eu eram bucătar.
pentru că am încercat să fiu și vânător și toate astea. Și m-am pus bucătar pentru că n-avea nicio replică. Tot ce trebuia să fac era să mă așez pe scaun, deci trebuia să mă așez pe scaun cum așez acum. Da. Să zicem că tu erai, hai să jucăm un pic. Da. Să zicem că tu ești vânătorul, așa. Sau nu, vulpe era. Așa. Care vine și mi-a adus și un pahar de apă. Așa. Și eu trebuia să fac ceva uimitor, care trebuia să-i lasă pe toți mască, să zic așa, de la paharul ăla de apă. Mască singură. Hai să... Așa, deci eu îți dau apa, da? Când dai apa și am ultima burta. Avea vulpea, n-avea. Nu știu ce, inventează. Doar acolo sau ce făcea el. Nu știu cum face vulpea. Că face prr și atât, nu știu. Cum să facă prr? Am căutat pe... Bine, eu așa fac, treaba ta, dar ți-asum. Există vulpi care râd. Ah, bine. Și au mai bine 10 milioane de view-uri pe YouTube. Frate, și vulpea are mai multe view-uri ca mine, este incredibil. Pere, mă, că m-am chinuit și tonul. Deci trebuie să fac prr și să râd. Da. Deci, prr. Asta mă duceam. Mamă, ai fost uimitor. Dar m-am pregătit pentru treaba asta. De aceea ai vrut să scrii cu gestul ăsta? Ai murit? Era otrăvită. Am aflat după ce am băut și eu pe scenă, pentru că mai era un coleg cu mine la masă. Așa. Dar nu ți-au spus că... Nu, pentru că trebuie ăla cum se numește, vânătorul. Am urcat pe scenă, am pregătit un vânător frumos și când m-am dus acolo, am încercat să zic ceva. Ia fi tu bucătar. Și m-am dus bucătar și am stat la masă cu un coleg și colegul a băut din chestia aia și a murit. Și eram și eu speriat când ziceam ce să fac și am murit și eu. Și asta a fost toată... Dar să știi că tu ai intuit bine, dacă el a băut și a murit... Am intuit, dar nu știu, cred că muream oricum și dacă nu era tot probabil. Dar putea să ajungi tu mai mult, adică să faci că ți-e rău. Da, să dau pe jos, să o bat pe vulpe, să vomit. Crede-mă că eram atât de... Să te zbați în chinurile când te ardea stomacul. Știu un singur lucru, că momentul a fost atât stânjenitor. Da. Cât și momentul meu de glorie, pentru că a fost singurul pe scenă. Așa. Dar eu sunt curios de momentul tău. Cel mai plăcut și cel mai stânjenitor. Pe scenă. Hololo. Cel mai plăcut au fost multe momente pe scenă. Țin minte inima de câine, de exemplu, ne jucam un câine. Vezi că noi am jucat multe animale. Că la oameni nu prea avem acces, că ce să joc, ce să ne dea să... Ori copaci, ori câini, ori... Eu am jucat mult câini. Țin minte că am încercat lustră la un moment dat. Și? Cum o făcea? M-a făcut bucătar înapoi, ți-am mai zis. Păi și lustră cum juca? Stătea și se plimba. Cum făcea? Nu. Aveam așa un castron galben. Era din costum rezolvată. Yeah. Bun, nu, eu am jucat un câine. Eu am debutat cu un câine, de fapt. După care am jucat un... Sau am debutat cu un duh și am jucat după aia un câine. Am debutat cu un duh, cu pug din Visorul de Vară. După aia am jucat un câine și cred că am mai avut ceva animale lactive sau ceva ciudățenii. Că mi-a luat ceva ani până am prins oameni. Am înțeles. Până să prind oameni. Trebuie să ne chinuim până la urmă. Da, trebuie să ne chinuim până prindem așa. Și jucam un câine și urlam la lună pe acolo. Adică așa am și făceam textul. Înainte de spectacol zic, aoleu, trebuie să fac textul. Hai, gata că știu. Dar aveam mult text, aveam și cu vorbe chiar. Da? Da. Era un spectacol foarte frumos la Teatrul Național cu Victor Ebengiucu. Era chiar un spectacol foarte frumos. Și țin minte că aveam un monolog de final. Când ăsta rămânea câinele. Câinele, o poveste stranie, câinele se transforma într-un om, care era o mizerie de om. Era, și după aia oamenii alegeau să-l facă din nou câine. Și țin minte că stăteam, aveam o dună de nisip așa și dădeam la o parte că eram colabe, adică nu aveam niciodată mâinile, așa erau legate cu niște pansamente. Și picioarele. Adică și era costum full body. Da, aveam o blană, nu știu. Și dădeam așa la o parte și descopeream o semilună. Okay. Și aveam un monolog pe care nu-l mai țin minte, dar țin minte că era monologul de final. Îți țin minte bucătarul meu rușit. Da, pe așa, n-ai avut text, pare rău. Și mă uitam așa și spuneam monologul ăla, era un monolog foarte frumos așa. Și țin minte că la un moment dat dădeau drumul la un porumbel. Ok. Și de obicei porumbei se așteau pe lângă mine sau zburau pe în sală sau pe unde zburau. Erau niște porumbei dresați, ei se întorceau înapoi, deci nu era niște riscul. Dar la un spectacol în care și eu mă simțisem foarte bine și am avusesem un spectacol chiar foarte bun și un public bun și știi, toată se leagă toate lucrurile astea, porumbelul a venit și s-a așezat aici, pe mâna mea. Și se uita la mine așa, știi? Și tot stătea și se uita la mine și nu era speriat. Și eu mai făceam, am făcut de-astea de câine, știi, ca să rămână pe jaja. De-astea cum... Până s-a uitat așa la mine, după aia am făcut cu și atunci a ridicat și el capul și a fost un moment foarte frumos. Te-a urmărit? Da, a fost un moment foarte emoționant. Vezi, ai avut porumbelul la ajutor și l-am avut pe Andrei. Da. Am avut porumbelul la timp. Așa, cel mai stânjenitor moment...
A făcut porumbul lui Cac. Nu. N-am avut de astea, adică pe lângă că mi s-au luat pantaloni în fund și a trebuit să joc cu ei, dar asta nu mi se pare așa de grav, adică pur și simplu n-am. Nu. Dar am avut momente de astea, ori de blank, în care n-am mai știut ce să zic și am rămas pe scenă. Momente de ziua față de mine, că publicul nu-și dă seama, adică... Sau am avut celeba poveste la Sibiu, în care am oprit spectacolul, am început să iau lumea la rost, să-i spun, uitați-vă pe ce-ți duc banii Ministerului Culturii. Ai spus că ai jucat rolul unui câine. Da. Ți-a plăcut? Da, foarte tare. Dacă ai alege acum să fii o persoană sau un animal, pentru 24 de ore, cine ai fi? Păi aș putea să fiu o muscă. Nu că ai putea, ce ai vrea să? Aș vrea să fiu o muscă. În 24 de ore? Da. M-aș plimba pe la toate casele, pe la toți oamenii pe care îi cunosc, să văd ce vorbesc. M-aș uita pe la... cum? Aș sta la... Nu știu dacă zboară, niciodată nu ne-am dat seama că musca de fapt zboară departe sau zboară doar local. Adică ce crezi că este musca de apartament? Păi nu știu, mă gândesc că dacă eu stau în drumul Taberei, de exemplu... Da. Crezi că musca nu o să ajungă din fără vire? Autobuz, mașină și mai departe, nu mă ajunge până la vârce. Adică n-aș avea așa... Aș putea să merg până la urmă, dar nu mă ajunge chiar așa de departe cu picioare. Tot am zis de drumul Taberei, de exemplu. Da. Vreau să-ți dau niște curiozități, de fapt, legat de metroul drumul Taberei, care tocmai s-a construit. Da, care tocmai s-a deschis. Bine, da. E gata numai în proporție de 90%. Adică nu știu, alea 2% ce-o fie. Eu am fost, m-am plimbat pe acolo, că stau în zonă, am văzut ce frumos și așa mai departe, dar a durat foarte, foarte mult și a durat atât de mult încât am trecut multe dintre minimile lumii. Păi tu gândește-te câți ani aveai când au început? Am să-ți dau niște curiozități. Da. Sau de alte construcții care s-au făcut în mai puțin timp decât metroul drumul Taberei. Nu cred că există. Și este un popor performant. Și nu de la noi din țară, stai liniștit, cred că și de la noi din țară ceva pe acolo, dar vreau să ranchez treaba asta printr-o fază expresivă de wow. Și ți le dau într-o ordine. Mai nimerit la astea, la tate mai nimerit. Ți le dau într-o ordine. Dacă ți se pare mai puțin wow ca ultimul wow, faci un nou mai mic. Am înțeles. Înțelegi? E... Nu e pe 1, 2, 3, 4 și pe note. Și ce a durat mai puțin decât construcția metroului în sine? Totul, inclusiv Golden Gate Bridge-ul. Asta e una. Faci un... Wow! Burjul din Dubai. Wow! Empire State Building. Wow! Transfăgărășanul. Wow! Turnul Eiffel. Și cel mai mare vas de croazieră din lume. A durat mai puțin. Acum niște evenimente istorice. Primul război mondial. Wow! Al doilea război mondial. Wow! Și o grămadă de alte bătălii. Deci au fost mai scurte decât... Au fost mai scurte decât construcția. Da, deci, slavă Domnului. Dacă începeam construcția... Aici putem scrie slavă Domnului la război. Slavă Domnului. Dacă începeam construcția în timpul războiului, te-am război și încă nu era. Și noi n-aveam... Și am fi dat vina pe război, dar... Urmă că a fost război. Și așa am dat vina pe pandemie, am dat vina pe... Am dat vina pe orice. Pe tot, pe oricine numai pe noi nu. Pentru că sunt de la training review. Și dacă nici tu nu ești. Dacă suntem, dacă eu ce mai făcut în dreptul. Când dai bomboane. Nu-ți dau nicio bomboană, după ce firma. Eu mai mănânc bomboane la vârsta mea. Hai să vezi, vine o vreme că nu mai mănânci bomboane. Nici de pom. Mamă, tu furai bomboane de pom? Tu n-ai avut pom? Nu, stai puțin. Le luam din așa și le stai? Apoi, bată. Dar nu erau bune. Eu să-ți prezint trending-ul din România. Așa. De pe YouTube. Ia, surprinde-mă. Și, nu, că mă și pe numele de fiecare dată, stai liniștit. Asta e pe ziua de azi? Face pe fiecare azi? E pe săptămâna asta, se schimbă săptămâna cumva. Doar că poate să mai apară și chestii interesante, dar în general, nu. Deci, ce avem? Pe primul loc e doamna Carmen. E primul loc. Primul loc, dar... Și o să vedem în continuare ce... După aia, locul 2. Alta. Sânca. Tot. Frății voi, dar unde suntem aici? Asta e trending românesc. Mi-am dat seama. 3. Luis Gabriel în Bogdan de la Ploiești. Vezi? Asta e locul 3. Mamă, dar ce au în spate acolo? Ce s-au făcut? Ce setup s-au făcut? Stai, că au început de la o filmare în cadă. Le-am urmărit. Și acum au câștigat bani, nu? Nu știu. Au început să câștige? Păi ca să faci decor o să ai nebunit? Tu nu vezi ce au aici în spate? Dar tu nu vezi ce am eu în spate. Păi eu văd, dar... Mă rog, e mai puțin ca la ăștia oricum, dar... Vasilica, pisica și pompierii. Ăsta mi se pare potrivit. Asta e Jimmy Hex, e ok. Asta mi se pare normal. Chiar asta mi se pare că ar trebui să fie între ei. După aia, pe locul 10 sau 9, deși ar trebui să fie mult mai în față, după părerea mea. Ce este acolo? Este Vlăduța Lupău cu binecunoscuta melodie Dușmanii mei. Sau nu e o melodie, că durează 16 minute.
Colaj etno, e un colaj. Colaj. Vlăduța, îmi pare rău că ai picat pe locul ăsta pe bune. Chiar merită. Ai liniștit că a fost un loc cu 2-3. Știm exact cu ce se mănâncă trending-ul. Bun. Așa, și după aia avem Teo Roze, Bogdan de la Ploiești. Deci gata, hai, ca să știm. Băi, copii, băi, frate, cât e de trist, bă, oameni. Florin Cercel. Fuck. Nu e bine. Oameni buni, nu suntem bine deloc, așa cum, fără glumă. Fără glumă? Nu suntem bine deloc. Dar de ce suntem așa, frate? Crede-mă că nu știu, și în 40 de episoade n-am reușit să... Băi, dar nimic ok, adică să zici, băi, e ceva ok. Cheluțu? E noată Cheluțu încă e? Da, noată Cheluțu. Bine, am dat mai mult scol, noată Cheluțu. Nu contează că e pe locul nu știu cât, dar încă e. Da. Da, ușor, ușor ne ducem pe... Dar mai e unul măcar ok. Eu după tine, în afară, hai să zicem ăla, uite, e un desen animat. Un desen animat, Justin Bieber, ce să zic? Mă rog, bine, melodii, n-a ce să fie. Atât? Da, nimic altceva, nimic. Carmen de la Salciua. Da, doamna Carmen. Cofeină în inimă. E pe locul întâi, pe locul ăsta. Vreau să o ascultă sau un pic, iertați-mă, chiar vreau să ascult. Cofeină. Ai din India, mă. A trebuit să ajungă și acolo, a fost peste cocrele, mă. Mamă. Băi, dar n-am auzit de ei. Stai să văd și locul întâi ca să nu mor prost. Tot ea e? Nu. Carmen de la... Ba da, ea e! Frățioare, dar doamna e... Da, doamna e... E pe val rău! Stai să vezi că vine frate sus sau soț, sau nu știu cine e. Au așa tot familia între ei. Bă, dar are voce, nu? Are voce, dar nu e stilul meu, da, ce pot zic. Mulți au voce, dar acum... Vezi? Asta e locul întâi chiar. Asta a strigat în ea, că cea mai caldă voce era mai... Da, îmi cer scuze, am avut o cădere nervoasă, dar am revin. Credeam pe cuvânt că noi să ajungem acolo oricum mai dau. Păi n-am ce să, doar nici n-am, în primul rând că n-am voce. Las? E, cum să n-ai voce? Deci dacă mă duc pe sintetizator, stai puțin că e și rapper în ultimul timp. În primul rând nu-mi compune nimeni melodiile astea așa frumoase. Versurile astea eu... Mai mare sunt. Eu iau de Goga din Arghezii, acolo versurile e altfel, na. Stai că îți dau acum o... Mi-a Inescu, de exemplu, îmi place mult Pe lângă proprii fără soț. Ar putea, uite, de ce n-o fumă? Mir că n-o fumă rea Pe lângă proprii fără soț. Că se pretează dacă e să... Tu spui că n-ai voce. Ia uite, dă-i tu click. Pe ce? Te rog? A, nu. Cum să nu? Nu se poate să fie atâta de bine. Nu se poate să faci asta într-o emisiune TV în care m-ai invitat. Îmi pare rău, nu plec. Nu poți să nu pleci. Nu poți să faci așa nu ceva. Nu poți să dai clipul este pe net în continuare dacă tu pleci un arăt oricum, adică n-ai scăpat. Nu poți să faci așa ceva. Spune-mi de ce ești rapper. Cum ai ajuns rapper? Dragostea mea e rapper. A fost. Nu mă, așa s-a vrut. Așa s-a vrut, da. Că mai exista varianta. Doar acolo la rap-ul tot mi-a plăcut. Că ești? Deci ești care la zi într-un pic? Mă jur? Bă, nici mie nu mi-a venit să cred că l-am căutat Marius Manole și am găsit o melodie, dar... Nu îmi vine să cred pentru că eu nu sunt stare, în primul rând, că tu nu știi că ei îmi dau tot timpul începutul, că eu n-am ureche muzicală, nu intru pe timpul 1. Niciodată. Am încercat de multe ori, nu ești niciodată. Nici nu? Nu, nici eu, nu știu de ce. Alții o nimerez din așa. Și mai este chestia că aveam... De-aia nu suntem pe locul întâi, ca să... Nu, așa. Numai de-aia, credem. Și mai aveam varianta în care să fiu un fel de caramitru. Ok. Când tu nu ești. Ah, spus așa, da, okay. Când tu nu ești, eu nu sunt și stelele sunt aproape. Un fel de bună seara, e bine. Aștept să fie o voce. Mai dragul. Doar că Alexandra n-a vrut așa, pentru că a zis, bă, nu ne întoarcem în anii 80, e frumos ce au făcut atunci, dar așa eu aș vrea să fiu un pic mai, cum se cheamă genul ăsta când mă pricep. Și am încercat, acum eu... O zic mai ritmată. Nu e de informat, dar ok, eu am ajuns în trending. Ai ajuns? Bravo.
Dar... Dar și ce se aduce bun asta când ești întâlnit? Adică ce... Mă simt mai bine. Ah, ok. În momentele alea... Îți dai seama, îți pui niște întrebări. Îți pui niște întrebări. Oare chiar trebuie să fiu acolo? N-am coborât prea jos? Nu știu dacă cobor mai jos. Vrei view-urile, practic, nu te interesează chiar atât de tare, dar te gândești și cum le-ai obținut. Sau cine se uită la ele. Da. De fapt, pentru că nu e potriva să uite la Carmen de la Sălciua, și apoi la mine, și apoi un pic la tine chiar, am văzut că e canal de YouTube. Da, da, da. Dar n-am fost niciodată în training. Dar poate ajung? Nu. Ai o rețetă pentru clipuri, pentru podcasturi? Eu? Așa le numesc eu podcasturi. Ce rețetă asta? Nu am nicio rețetă. Mi se pare că rețeta asta nu ai rețetă. Nu e adevărat. Jur. Ai o rețetă. Care e rețeta? În primul rând, consecvență, pentru că e importantă. Da. Ce? Face parte din rețeta. Pentru că am văzut că ai început cu niște filmulețe, după aia ai făcut niște vloguri, ai ajuns pe la 40, 50, 60, nu știu exact. Dar nu te plic, zic, după aia ai continuat cu alt titlu. Da, na. Cu emisiune. Crede-mă, eu am canalul de YouTube și am încercat daily vlog-ul vreo 3 zile. A, la 3 săptămâni. Dar a fost... Ai văzut cum aș fi jignit? De ce te-am jignit? 3 zile din 40? Păi eu... A, tu? Eu. A, făceai câte 3 zile? Nu, eu așa am zis, fac daily vlog. Aha. Am pus unul. A trecut peste săptămâni, am mai făcut al doilea daily vlog. Da. Și dar știi că vlogul meu se baza pe ce făceam eu într-o zi. Viața mea într-o zi. Am văzut. Și aceea făceam foarte mult într-o zi, că nu aveai cum. Băi, cred, am trecut prin proces și nu pot să zic că vreodată mi-a plăcut. Nu, nici nu. Dar, nici de ce? De ce am făcut? Da. Pentru că mi s-a părut tare că era la îndemână. Da. Era la îndemână, pentru că camera era telefonul, nu era telefon, era bună. La început a fost cu o cameră, aveam o cameră pe care o purtam și era foarte grea și nu puteam să o pun în mașină la volan. Se vedea bine, la început. După aia nu s-a mai văzut, după aia am făcut telefonul. Am făcut cu telefonul și cu telefonul era simplu, când mi se întâmpla ceva. Băi, eu am telefonul la mine mereu și tot spuneam, spuneam, bună, sunt în aeroport. De parcă pe cineva interesează, nu știu ce imaginam eu, că pe cineva interesează cum trăiește un actor nu când e pe scenă. Dar nu e adevărat, să știi. Da? Nu știu, mie mi se pare oricum penibil. Eu oricum depășeam un grad. Bă, să fii penibil de multe ori e și o artă. E adevărat. Eu mă uit acum la niște, avem niște Instagram-ul ăsta și am niște oameni pe care urmăresc pentru că nu îmi vine să cred. Deci, efectiv, mă uit și zic, Doamne, când ce s-a filmat? Păi... Că nu au simțul penibilului sau da, că l-au? Că nu l-au. Ok. Și stai și te uiți, zici, băi, oare la ce s-a gândit când a făcut asta? Cum da, să stai în fața telefonului și să faci așa? Bă, oamenii ăștia care fac treaba asta așa o fac ei default, pentru că nu se gândesc că o fac. Cum ne uităm noi, nu știu, la un serial sau ceva? Da. Sau eu stau pe calculator sau tu pe telefon? Da. Lor le vine default. Doar se filmează, se postează, adică e parte din cultura lor. Doamne, e ceva, da, e. Înțelegi? Noi facem un extra, eu și mă simt ciudat că fac, dar ai să zic că mă sugerează. Ce mă miră cel mai tare este faptul că dacă un om este perseverent da. Și face prostii da, astea, da, da. Îți arată că e la spa, că e la... Că face el ce face, da? Da, așa, că se joacă cu păpuși, nu știu ce. Dacă face care asta... Care sunt. Hmm? Sunt. Asta cu jucatul păpuși sunt convins că sunt multe fetișuri pe lumea asta. Nu-i da fetiș. Nu? No. Mă rog. Riscă, între ghilimele, să ajungă și foarte popular. Dacă da. Face zi de zi, timp de 2 ani, până la urmă tot ai niște mii de faroși care să uită la tine cum e faci. E adevărat. Ori ca să urmărească totuși 30.000 de oameni, este enorm. Adică 30.000 de oameni se uită în fiecare zi la tine când faci mizeria aia de o faci tu, că îți faci o cafea. Și ești bună, mi-am făcut o e cafea. E adevărat, dar nu cred că se uită cafea. Păi la ce să uite? Poate nu știu, suntem greșiți acum, nu cred că nu suntem greșiți, cred că toată lumea de la începuturile timpului e la fel. Da. Vrei să scrii ceva? Am găsit o mașină. Toate astea, da. Ți-ai făcut cont de YouTube, de da, Instagram. Da, frate, am mers și eu pe YouTube. Ai stai. De ce? Păi, pentru că ești actor și un actor trebuie să... Nu e adevărat, că m-am uitat la alți actori care nu prea există pe social media. Hai să spun ceva, noi la actori am fost învățați și obișnuiți că actorul este un om modest, umil. Okay. Care nu are dreptul să se laude el pe el. Okay. Care nu trebuie să iasă în evidență, să-l vadă lumea în afara scenei, doar pe scenă ca să păstreze aura de mister. E corect. Și toate astea, e foarte corect. Adevărul este că trebuie să-ți recunoști că asta cu Instagramul și cu Instagramul în special, te face să intri într-o zonă cât ești tu de normal, cât de cât așa, te face să intri într-o zonă că vin numai oameni cu abdomene, lucrate. Păi mai, ți-ai făcut cont și tu. Mi-a fost să spun că e spăimântător, te uiți în jur, bă, parcă toți sunt profesori de fitness, toate fetele stau da, la sală, da, toți băieții, dar când, frățioare, că eu vreau și eu să fac? Păi da, fac, omul, eu când mă trezesc și văd pe ea mă șoftic, nu că aș fi făcut-o, dar... Păi dacă mă uit la Dragoș București care merge 40 de kilometri cu bicicleta,
Păi dacă merg 40 km de seară, după aceea trebuie să stau 40 de ani să mă odihnesc. Ai spus la un moment dat că orice dificultate, la un moment dat, se transformă într-o mare bucurie. Dă-mi un exemplu de dificultate care ți-a transformat. Nu chiar orice. Așa ai spus, pare rău. Mai spus și eu, eu spun și multe. Acum modificăm. Mă spun și multe prostii. Nu știu, de exemplu, uite, un spectacol care ți-e foarte greu și ți-e dificil și nu poți să-l faci, se poate transforma să fie un spectacol foarte bun, să-ți facă o mare bucurie și mare plăcere. Fără regret? Fără niciun regret. Sigur că ceva plătești. Și sigur că există un regret. Poate că n-ai viață personală sau poate că n-ai știut să-ți ții oamenii aproape, prietenii de care n-ai avut niciodată grijă. Și tot timpul îi pune stand-by și spune, bă, mâine, mâine, nu pot azi mâine sau poimâine. Sau... Și ei s-au plictisit și au plecat și e normal să fie așa, că nu poate să fie loialitate doar deoparte. Asta da, asta e un regret, adică asta e singurul regret, că nu n-am... Încă n-am pe nimeni acum, aproape. Dar dincolo de asta... Asta am vrut și asta am făcut și am mizat toată viața pe o carte și cartea aia a ieșit câștigătoare, dar... Pe de-o parte. Pe de-o parte. Am aici o... gălătușă. E o oftă. Da. În care am pus trei nume a unor actori din Vlad. Așa. Tu tragi numele. Da. Și descrii persoana. Sau personajul tu alegi. Persoana, că personajul... Extrage. Și persoana, dacă-și cunosc. Acum aflăm. Doamne, te rog, eu să-mi pice ceva pe care să știu. Mi-ai pus două. Sunt trei acum. Alegi unul. Unu, doi, trei. Și o scurieție epic. Eu le-am scris. Olimpia Melinte. Foarte frumos. Olimpia Melinte. Olimpia Melinte a studiat la Iași, a terminat facultatea de teatru la Iași la profesorul meu, Emil Coșelu. Un om tare bun și blând și liniștit și cu foarte mult respect și pe platou de filmare și în viața de zi cu zi, tocmai a intrat la doctorat. Am auzit-o pe aici. Ați auzit, da? A intrat la doctorat și va fi doctorant. Deci un om care se preocupă tot timpul să se dezvolte, indiferent dacă are succes sau nu. Și acum are succes, destul de mult succes. Și toată lumea o cunoaște, nu? E totuși vedetă în România. A câștigat niște premii enorme în străinătate. Adică lumea din România și nu știe ce premii mare a câștigat acolo. Știu de pe Wikipedia. Sau știu de pe Wikipedia. Nu-și imaginează cât de greu să obțin premiile și ce noroc pe un actor român să câștige premiul ăla. Un om care are o viață foarte liniștită, cu copil, cu soț, așa, din Iași, din același oraș ca mine, moldoveancă. Mi-a făcut mare plăcere să o întâlnesc aici la Vlad. Talentată, face bine ce face, să-i dea Dumnezeu noroc și la cât mai multe roluri bune, interesante, grele. Da. Grele. Și cam asta e. Vreau să facem outro, dar facem un outro special. Să considerăm, că oricum trebuie să-ți dau cadou, cana, pentru că așa am considerat. Da? Asta este cana ta, cadou. Dar de un pic să o țin așa, să ți-o ofer. Să considerăm că în acest outro, în care ne vedem data viitoare, îți ofer un premiu pentru cel mai bun actor al anului, să zicem. Asta este premiul. Și tu acum trebuie să ții un discurs în care... Da? Mulțumesc părinților mei care m-au... Fie serios, ăsta l-ai țin. Și un mai bun actor. Și dacă sunt cel mai bun actor, poți să mulțumesc părinților mei? Ba poți. Păi, mulțumesc părinților mei, mamă, tată. Mamă, tată. Eu așa mă văd, mamă, tată. Mulțumesc publicului care m-a votat, mulțumesc juriului internațional care m-a votat. Ce să zic, viața e frumoasă când iei premiu și nu e frumoasă când nu iei premiu. Felicitări! Ție! Mi-ești? Și acum să aplauzi! Felicitări! Mulțumesc, Marius, și sincer, mi-aș dori ca materialul ăsta să rămână așa, needitat, două ore în care să vorbim noi despre o grămadă de chestii mișto, iar real la finalul acestui interviu pot să spun cu mâna pe inimă că Marius Manole este într-adevăr un om mișto.
Și ăsta a fost episodul cu numărul 39 din Trending Review. Eu am fost Daraciul dumneavoastră preferat, iar noi ne vedem data viitoare, vineri, la ora 11, tot aici, pe ProTV+.ro. V-am pupat!